Agenția de turism 3bis vă prezintă Hotel Trendy Lara, Antalya, Turcia, situat în stațiunea Lara, cea mai apropiată stațiune de aeroportul din Antalya. Stațiunea Lara din Antalya este recunoscută pentru plaja extraordinară cu nisip fin. Către plaja privată a hotelului Trendy Lara se traversează cu un vaporaj, lucru care îi va bucura foarte mult pe cei mici. O parte din camere au vedere la mare sau la grădină. Pentru un plus de confort, oaspeții au la dispoziție halate de baie, papuci de casă și uscători de păr. Hotelul pune la dispoziția turiștilor un restaurant principal, bistro, patiserie, 5 restaurante à la carte și 9 baruri. Vă așteptăm pe bulevardul Dem Rădulescu din Râmnicu Vâlcea, peste stradă de parcarea Lidl. Toate ofertele pentru Antalya le găsești la tarife excelente și pe ecobooking.ro, un nou comparator cu zeci de furnizori integrați.